Am avut o discuție la un moment dat cu cineva cu lansarea camionetei de la Tesla și spunea: băi, George, tu ai văzut că i s-a spart geamul și mai departe? Și am spus: ia gândește-te în felul următor, oare nu este marketing? Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod de podcast. Suntem pe Power Podcast, iar astăzi vorbim despre cum să înveți să te vinzi și să vinzi, de ce nu? Înainte să începem acest episod, și eu văd un subiect foarte interesant, pentru că sunt foarte mulți tineri, antreprenori, intraprenori, care creează tot felul de produse sau servicii sau chiar se dezvoltă în anumite arii și, bineînțeles, ajunge în punctul în care trebuie să-și vândă sau să-și promoveze serviciile sau produsele, și acolo întâmpină foarte multe dificultăți și am să-ți dau câteva idei legate de acest subiect. Înainte să începem acest topic, vreau să-ți spun doar de faptul că jurnalul My Journey Journal este lansat, link-urile le găsești în descriere, iar depinde când auzi acest podcast, să știi că noi astăzi, în ziua în care filmez și înregistrez acest podcast, lansăm Freedmond. Freedmond este noua platformă de educație. Nu vreau decât să intri pe freedmond.ro și ai să găsești foarte multe detalii acolo. Practic am gândit cum putem să ajutăm tinerii, din punctul meu de vedere, să facă tranziția din sistemul de educație formal, să-l ducem în lumea reală, da? În cea în care efectiv îi punem la treabă, iar alături de noi în acest proiect îl avem pe Cristian Chifoi, îl avem pe Robert Matache, îl avem pe Paul Melinte, Hunor Sala, pe Mihela Râmbu, pe Valentin Bărbulescu. Deci o echipă, inclusiv eu, bineînțeles, o echipă de mentori, de profesori, care pur și simplu îți dau primii pași în a face lucrurile altfel, să zic așa. Valentin, specialist în marketing, Mihela în finanțe personale, Hunor, antrenor și în stil de viață sănătos, Paul Melinte, care îl cunoaștem cu copywriting și marketing, iar Robert Matache, un tânăr antreprenor cu rezultate și cu mare succes, Cristian Chifoi, bineînțeles, cu proiectele sale de business și vorbește foarte mult de zonă financiară, iar eu, care vorbesc despre mindset, leadership, antreprenoriat și multe altele. Bun, astea fiind spuse, Freedmond este pentru cei care vor să învețe direct de la experți. Una este să iei o grămadă de informație gratuită, cu siguranță. Pe de altă parte, prin intermediul platformei noastre ai acces la acești oameni în fiecare lună, prin intermediul Zoom-urilor sau prin intermediul platformelor de care ne putem conecta, ce știu că poate fi Teams, unde ai posibilitatea să întrebi, ai posibilitatea să interacționezi, ai posibilitatea efectiv să ceri detalii legate de un anumit topic sau un alt topic. Este efectiv contactul direct cu mentorii și cu profesorii noștri. Bun, haideți să ne întoarcem la subiectul nostru. Învață să vinzi și să te vinzi. Ceea ce am făcut un pic mai devreme este, într-un fel sau altul, exact același lucru. Nu înseamnă că am făcut oarecum o vânzare, da? Deci am promovat un produs sau un serviciu. Și fac acest lucru de când mă știu. Cred că de asta s-a datorat și faptului că la începutul carierei mele, prima meserie sau primul loc de muncă pe care l-am avut plătit a fost de agent de vânzări. Am mai făcut agent de vânzări în asigurări, deci practic primii bani am câștigat din asigurări, ulterior am intrat în vânzări. Era accesibil pentru mine la vremea respectivă și am și stat foarte mulți ani în acest domeniu, inclusiv propriile afaceri au fost dezvoltate în zona vânzărilor, am creat echipe de vânzări și am construit companii de distribuție, retail, import și distribuție de produse alimentare și non-alimentare și așa mai departe, magazine, mai multe. Totul era înconjurat în jurul vânzărilor. Orice pe lumea aceasta, dacă stăm să ne gândim, stau în jurul vânzărilor. Deci orice produs sau serviciu extraordinar pe care noi îl întâlnim pe piață nu poate să se maximizeze sau să maximizezi rezultatele acelui produs sau brandul acelui oricărui produs sau serviciu fără să vinzi. Deci cineva trebuie să-ți cumpere acel produs sau serviciu, iar ca să-l ți-l cumpere cineva, are nevoie, dincolo de faptul că trebuie să-i folosească, trebuie să-i aducă un plus de valoare, trebuie să aibă, eu știu, indiferent ce se întâmplă astăzi, practic tot ce ai în buzunare pe tine, eu știu, te uiți în momentul de față la, eu știu, la un telefon, te uiți, eu știu, pe o tabletă, pe un laptop, ascultă niște căști, orice este în urma unei, cele produse au ajuns la tine în urma unei vânzări. Cineva a vândut, într-un fel sau într-altul. Și atunci, dacă totul este vânzare, dacă până în economie, haideți să ne gândim la cei care ajung să facă vânzările.
Cine face vânzarea? Un om de vânzări, o companie? Deci, într-un fel sau altul, produs sau serviciu nu ar ajunge la consumatorul final dacă nu ar exista cineva sau ceva care să vândă acel produs sau serviciu. Uitați-vă că modelul pe care l-a promovat Steve Jobs în urmă cu ani de zile, înainte să treacă în neființă, să zic așa, a fost cel care urca pe scenă. El, ca CEO, urca pe scenă și vorbea despre produs, despre inovație. Modelul acesta a fost atât de bine primit și de alte companii în, eu știu, din diverse domenii. Eu știu că CEO de la BMW l-am văzut, de exemplu, promovând ultimul model de nu știu ce mașină. Eu știu, cei de la, uite, Elon Musk chiar urcă pe scenă. Uite, el a rămas și s-a păstrat. Tim Cook a păstrat aceeași model. Mai nou apare foarte mult în mediul online, inclusiv CEO de la Google. Și lista poate să continue, da? Și dacă ne ajungem inclusiv în România, foarte mulți antreprenori și antreprenori care au înțeles cât de important este să poți fi tu cel care își vinde produsul sau serviciile. Cred că cel mai bine sau cel mai bun vânzător a oricărui produs sau serviciu este cel care l-a creat. Iar dacă, eu știu, nu ești în stare, și asta bineînțeles, dacă stăm să ne gândim, cred că sunt memorabile discursurile lui Steve Jobs, pentru că omul știa să se vândă foarte bine, știa să creeze, eu știu, momentul acela de curiozitate, enigmă, modul efectiv. Deci am urmărit zeci de prezentări ale sale și am și antrenat de-a lungul timpului foarte mulți oameni în a vorbi în această dară sau abilitate de a vorbi în public și am recunoscut foarte multe din abilitățile dezvoltate, poate născute, dar și dezvoltate de paraverbal, limbaj non-verbal. Totul era despre cum influențează prin comportament sau prin voce sau prin mesaj decizia cumpărătorului de a lua sau cumpăra acel produs. Deci una peste alta, abilitatea aceasta de a vinde și a te vinde, eu cred, și am antrenat aproape 20 și ceva de ani oameni în echipe de vânzări, plus orice proiect sau, eu știu, proiect de business pe care l-am dezvoltat, la bază stau vânzările și ideea de a te vinde. Atenție, ceea ce spun în momentul de față are mare legătură cu o teamă pe care foarte mulți indiferent că ești antreprenor, ești la început de drum, nu știu, n-ai avut încă niciun fel de experiență, inclusiv freelancer sau intraprenori, care pur și simplu nu toți, dar adică foarte puțin ies în față, foarte puțin își creează pagini personale, foarte puțin creează conținut sau content în social media. Dacă ne uităm și m-aș uita în urmă cu 10 ani de zile, ne gândeam că marketingul sau vânzările aparțin doar, ce știu, brandurilor, companiilor și așa mai departe. În momentul de față, datorită Facebook, datorită YouTube, datorită Instagram, datorită TikTok mai nou, fiecare poate să-și creeze un brand personal. Am văzut persoane care au crescut enorm sau extraordinar de mult datorită TikTok, pentru că au înțeles aplicația, au înțeles funcționalitatea ei și indiferent că e vorba de construcții, indiferent că este vorba de, nu știu, orice mică afacere. Am văzut cabinete de stomatologie, am văzut, persoane care lucrează efectiv în zidărie sau în, eu știu, rigips, în construcții, da? Care își fac videouri pe TikTok și efectiv s-au promovat foarte bine. Cine poate să-și promoveze serviciul sau produsul mai bine decât cel care le creează? Și gândiți-vă ce succes poți să ai în momentul în care tu te expui. Și atunci, evident, indiferent că este un video pe TikTok, un video pe YouTube, o postare pe social media, este un proces de vânzare. Într-un fel sau altul, tu spui ceva despre tine. Majoritatea care nu fac, teama este că primesc hate sau nu sunt vânzător. Aud frecvent acest lucru. Asta nu-i treaba mea. Asta e... Nu, eu nu pot să stau în fața camerei, eu nu pot să vorbesc. Și am spus, ok, și cine o să-ți promoveze, cine o să-ți vândă serviciile? Angajez persoane, să zicem, la tine în companie, care vând produsul sau serviciul tău pentru că îi plătesc să facă asta. Dar gândește în felul următor. Dacă ar cunoaște și te-ar cunoaște pe tine, ce s-ar întâmpla ca audiența ta să rezoneze mai mult cu tine? Este chiar o persoană care mie îmi place foarte tare și mi-ar plăcea foarte mult la un moment dat să-l aducem poate într-un podcast, pe cel de la Fabrica de Ciorapi. Foarte fain marketing. Deci îi fac reclamă gratuit, da? Pur și simplu pentru că îmi place modul în care se expune și s-a expus. Pe lângă faptul că și-a mai deschis și alte afaceri, unde tot el este cel care vorbește despre propriile lui afaceri. De unde vine succesul? Vine din faptul că se expune, s-a expus, se expune și știe să se vândă. Deci, dacă vorbim de Steve Jobs, Elon Musk sau oricare altcineva, înainte de a vinde ceva, trebuie să știi să te vinzi. Am avut o discuție la un moment dat cu cineva cu lansarea track-ului de la
camionetei de la Tesla și spunea: băi, George, tu ai văzut ce, că i s-a spart geamul și mai departe. Și am spus: ia gândește-te în felul următor, oare nu este marketing? Cât de viral poți să devii în momentul în care ai fail? Deci dacă a făcut-o intenționat și dacă a făcut-o și dacă n-a fost în regulă, oricum putea să dezvolte în continuare, să creeze noi tehnologii de a, nu știu, de a face ca geamul ăla să nu se spargă. Pe de altă parte, este o formă prin care el a vândut și s-a vândut. El, pentru el era important să-și vândă brandul. Pentru că toată lumea a creat atenție, a captat atenția audienței și toată lumea, videourile au devenit virale. Totul ține de felul în care noi ne vindem. Până la urmă, pe lângă un lucru pe care noi îl facem, nu știu, ne spargem un geam la mașină, la noua mașină pe care noi o lansăm, facem și branding. Mă aude inclusiv pe mine pe scenă, dacă aș fi Elon Musk, da? Aș vorbi despre produsele, serviciile mele, a intra în contact cu ce idee am eu. Faptul că mi s-a spart geamul ăsta sau înseamnă că mi se va sparge și peste un an de zile sau peste 5 ani. Plus de asta mai am alte, multe alte produse cu o grămadă de beneficii pe care tu le poți cumpăra de la mine. Dacă aș fi în locul Elon Musk și aș fi procedat exact în felul acesta, fără să stau să mă gândesc dacă cineva mă judecă, pentru că până la urmă, care este scopul? Scopul e să fac branding și să vând produs sau serviciu sau imaginea acestei companii. Deci, poveste lungă, scurtă, da? Long story short, până la urmă este vorba de a ne vinde și a ști să vindem produse. Pentru cei care ascultă acest podcast și fug de ideea de a vinde, oameni buni, ne vindem în momentul în care, ne vindem de când ne naștem, pentru că știi că se spun că copiii sunt foarte, dacă vor cu adevărat să obțină ceva, sunt foarte, au metode foarte ușoare de a face acest lucru. Forme manipulative de altfel, da? De plâng, se dau cu fundul de pământ, se necăjește și mai departe și înduioșează, să zic așa, și înmoaie inima părinților de a le cumpăra tot felul de jucărioare sau dulciuri. Lucru care s-a întâmplat și cu mine în cazul copiilor mei. Deci, până la urmă, felul în care se vinde cel mic, tu-l cumperi, efectiv. Și ce face până la urmă, deși te enervează, și pe mine mă mai enervează, Matei este exemplul meu, pentru că Matei, copilul meu, băiatul meu, este foarte insistent când vrea ceva, indiferent că este un joc, indiferent că este ceva, orice și-ar dori. Și atunci ce face ca, chiar dacă eu sunt, mă enervează, chiar dacă nu-mi place faptul că insistă, și în final, de gura lui, pur și simplu îi cumpăr acea jucărie sau acele dulciuri. O să spună probabil cineva din mediul online, da, trebuie să spui și nu. Stai liniștit că spun de foarte multe ori nu și se oprește când spun nu e nu, indiferent ce s-ar întâmpla. Dar să știi că într-o pondere foarte mare câștigă. Și știi ce mai este o chestie? Nu se oprește. Nu se oprește la un nu, nu se oprește la al nouălea nu, nu se oprește nici dacă își dorește cu adevărat și dacă mă supăr foarte tare, va continua să se dea cu fundul de pământ în ghilimele de rigoare sau să insiste într-un mod diferit până când obține acel lucru. Deci, într-un fel sau altul, ăsta este un proces de vânzare. Matei știe să se vândă. Și dacă, i-am spus, chiar îi spuneam soției mele, dacă ar fi să-l învăț ceva, cu siguranță îmi să-l învăț cum să facă și mai bine acest lucru, bineînțeles, cu mintea, să-l mai aștept să maturizeze un pic, dar oricum om să-l încurajez să continue, să nu se oprească, adică să nu-i fie rușine. De ce? Pentru că nimeni nu va face mai bine decât tine și sunt foarte multe afaceri, sunt foarte multe talente care mor datorită faptului că nu vor să deschidă gura sau nu vor să se promoveze. Canalele, și mai ales că în momentul de față avem acces foarte ușor la promova serviciul, nu trebuie să faci super marketing, super agresiv, pur și simplu creează-ți o pagină pe social media, că este Instagram sau că este Facebook, uite, mai nou TikTok, dacă până la urmă vrei să te expui și sub formă video, ai o grămadă de opțiuni. Începe cu ceva educativ, vorbește despre talentul tău, poți să faci acest lucru și nu te opri să continui, pentru că și dacă nu ai rezultatele pe care ți le dorești, din punctul meu de vedere este un antrenament care cumva nu vei pierde sub nicio formă făcând chestia asta, pentru că într-un fel sau altul te obișnuiești tu cu camera, te obișnuiești cu contactul, cu audiența, cu comunitatea ta și crești și evoluezi. Deci aș recomanda din tot sufletul să învățăm să ne promovăm imaginea, să ne promovăm cunoștințele și să nu ne fie rușine, pentru că o abilitate se dezvoltă prin repetiție. O abilitate de a vinde se dezvoltă prin repetiție, o abilitate de a vorbi în public se dezvoltă prin repetiție, o abilitate și dacă nu ești cel mai bun în momentul în care tu promovezi serviciul sau produsul respectiv, perseverând și continuând, poți la un moment dat să devii mai bun. Iar deja audiența ta este antrenată. Oamenii deja, tu ai captat atenția unei comunități, unor oameni care ar putea dori acel produs sau serviciu de la tine.
Am făcut foarte multe videouri cu ideea de cum gestionezi opiniile diferite sau hate-ul într-un limbaj mai direct și spun de fiecare dată același lucru. Oameni buni, hate-ul este o altă formă de feedback. Până la urmă, dacă stăm să analizăm fiecare hate în parte, o să-ți dai seama că totul este în mintea celui care a transmis. N-are nicio legătură cu tine. Nu te poate sub nicio formă afecta. Și aici este îndemnul meu. Continuați și învățați să o faceți în primul rând și după aceea să continuați. Să continuați din avea pur și simplu o imagine. Mai devreme citeam mesajele de pe Instagram. Mi-a plăcut foarte tare videoul unui băiat din social media. Mi-aș dori să și ajungem să facem acel podcast. Îmi place că este foarte isteț, îmi place că este educat, îmi place modul în care vorbește și am scris direct pe Instagram. Mi-ar plăcea să facem un podcast împreună. S-a documentat, deci în momentul în care probabil a căutat după numele meu, după unde suntem locați, a văzut o grămadă de conținut în social media, a spus, imediat mi-a răspuns la distanță de două zile, da, facem cu mare drag, abia aștept să facem acest podcast împreună. De ce? Pentru că mi-am creat o amprentă digitală. Îți dai seama cine sunt, îți dai seama că pot fi o persoană cu care să poți dezbate anumite lucruri și atunci eu n-am niciun fel de emoție. De aceea, și nu înseamnă că am spus tot timpul lucrurile, am spus ce trebuie, poate m-am mai greșit, poate m-am și bâlbâit câteodată. Habar n-am. Am experiență foarte multă. Au fost zile în care am fost obosit, au fost zile în care, eu știu, eram pe fugă, au fost tot felul de zile. Mi-am pus în calendar, mi-am pus în agenda și am făcut. De ce? Pentru că este pentru mesajul meu, pentru ceea ce urmează să se întâmple. Și gândiți-vă că dacă eu m-aș opri după acest podcast sau după acest video, în maxim 3 luni de zile ar uita foarte mulți de numele meu. Doar dacă, eu știu. De ce? Pentru că întotdeauna apare altcineva și altcineva. Uitați-vă pe YouTube, de exemplu, în momentul în care postezi un video, câte, sau urmărești un anumit conținut, câte sugestii ți apar, da? Pe tipul de conținut pe care tu îl urmărești. Și mea te aruncă noi și noi și noi și noi și noi pagini. Deci retenția este foarte, foarte scăzută și tu, ca să păstrezi audiența tot timpul la tine și să aduci la tine, trebuie să crezi conținut constant. Și asta probabil și tu cu siguranță ai ajuns pe acest podcast, video sau audio, căutând sau ascultând un anumit tip de content. Pentru că fiecare platformă are dorința să te păstreze pe platforma lor, indiferent care ar fi ea, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube și așa mai departe. Și atunci e cumva o obligație, dacă intri și intri în mediul acesta online, să continui. Dar oricum, poveste lungă scurtă, eu cred că abilitatea de a se vinde și a vinde și a te vinde este începe cu tine, nu trebuie să începi o afacere, nu trebuie să ai vreun talent extraordinar, să începi o pagină personală, să postezi pe pagina ta, nu știu, lucruri care îți plac, poate un citat, poate un obicei, poate faptul că ai o stare într-o bună zi. Facebook a fost gândit în felul acesta și este fantastic. Continuă. Și relațiile pe care ți le construiești, oamenii, până la urmă, oricum fiecare este liber să-și facă o părere personală despre tine, nu sta tu tot timpul în gura lumii sau în mintea celorlalți, pentru că oricum nimănui nu o să-i pasă așa cum crezi tu că le pasă de tine sau că își dau cu părerea despre tine. Își dau cu părerea indiferent pozitiv sau negativ, în 5 minute au trecut pe altă pagină, au urmărit pe altcineva, au urmărit alt comentariu și au răspuns și acolo. Dar în orice caz, eu te-aș încuraja să nu fi influențat de asta și să seteze mintea ta că cel mai bine tu te promovezi pe tine. Tu ești cel care poate să crească și totul depinde de tine. Iar abilitatea de a te vinde sau îți vinde imaginea, da, într-un fel sau altul, este, din punctul meu de vedere, un lucru fantastic. Deci începe cu asta, indiferent de vârsta sau de momentul sau de ce faci. Da? Bun, oameni buni, asta era despre această abilitate și am dorit din tot sufletul să vină cu bucurie către voi, către cei care ascultați. Freedmon se lansează astăzi la momentul în care filmez, 1 noiembrie ora 19, vorbim despre, o să fim live pe platformele de socializare, unde o să vorbim despre ce înseamnă Freedmon, la ce ne-am gândit în momentul în care am pornit acest proiect, cum a început de fapt acest proiect și cum a ajuns să fie ceea ce este asta și ce vrem să devină. Intră în social media, sigur o să găsești și înregistrarea acestui video dacă vei auzi acest podcast mai târziu. Stai atent zilele acestea, pentru că noi vom filma și vom înregistra foarte mult pe această temă. Deci Freedmon este noua platformă de mentorat, îi spunem noi, educație și mentorat. Este o idee nouă, ne bucurăm din tot sufletul că am putut să o creăm și abia așteptăm să vii pe platformă alături de noi să ne dezvoltăm și să te dezvolți.
Până atunci, My Journey Journal este noul produs lansat, foarte multe noi lansări în toamna aceasta și cu siguranță vor mai veni. Până atunci și până ne mai auzim, cu alte informații și cu alte teme interesante, toate cele bune și ne auzim și ne vedem curând într-un alt episod. Toate cele bune!